Într-o dimineață senină de aprilie, în primăvara anului 2005, lumina soarelui se revărsa peste străzile liniștite din Flagstaff, Arizona. Michael Wilson, un bărbat de 39 de ani, își lustruia cu grijă minivanul argintiu, un Chrysler Town Country din 2003, în fața casei sale. Obiceiul de sâmbătă, spusese el odată vecinului, era o formă de ordine în haosul lumii. Soția sa, Sarah, în vârstă de 36 de ani, o profesoară de școală primară, îngrijea roșiile din grădina mică din spatele casei, iar copiii lor, Emma și Noe, alergau printre ghivece, râzând. Era o familie obișnuită, fericită. Mergeau la biserică în fiecare duminică, împărțeau zâmbete vecinilor și în ochii tuturor păreau imaginea echilibrului american. Nimeni nu putea ghici cât de aproape era sfârșitul. Pe 19 aprilie au pornit într-o excursie spre Marele Canion, un drum planificat cu săptămâni înainte. Michael își luase o zi liberă de la firma unde programa software pentru echipamente medicale, iar Sarah fusese înlocuită la clasă. Emma, de 12 ani, îi cumpărase o cameră Kodak, dornică să surprindă fiecare clipă. Noe, de 8 ani, ținea strâns ursulețul său preferat, Murray Dumbles, care nu-l părăsise din copilărie. Vecina Dorothy McPherson, o văduvă în vârstă de 75 de ani, îi văzuse dimineața de vreme încărcând bagajele. Sarah îi făcuse semn cu mâna, zicând că se vor întoarce seara. Era o zi perfectă pentru o plimbare, cer limpede, vânt bălând, 23 de grade. Nimic nu prevestea tragedia. Drumul până la Marele Canion era pitoresc, pini uriai, platui aride și roci roșii scăldate de soare. La o benzinărie din Tuzean, la ora 10 și 30 de minute, camerele de supraveghere surprind familia Wilson. Michael alimentează, cumpără 2 sticle de cola și o pungă de chipsuri. Casierița, Ashley Rodriguez, își amintește zâmbetele lor. Erau bucuroși. Copiii se certau cine va vedea primul canionul. La ora 11, rangerul Thomas Harrington îi observă la Mata Point. Michael fotografia familia în fața panoului cu numele locului, Sarah netezind părul mei, copiii râzând. O scenă banală, dintre miile pe care le vede zilnic. Dar după acel moment, familia Wilson dispare. Între ora 11 și 30 de minute și ora 13, se evaporă din lume împreună cu mașina lor. Seara, managerul hotelului unde trebuiau să se cazeze anunță poliția. O familie nu a sosit, telefoanele lor sunt oprite. Inițial, șeriful David Rhodes crede că sunt turiști rătăciți. Se întâmplase des. Dar dimineața următoare, echipele de căutare nu găsesc nimic. Nici urmă de mașină, nici urme pe poteci. Ca și cum pământul i-ar fi înghițit. Helicoptere, dron, voluntar, totul în zadar. Nici camerele parcului nu au surprins ieșirea mașinii. Un mister total. Câteva zile mai târziu, FBI-ul intră în anchetă. Agentul Robert Kane, un investigator al disparițiilor, intervievează sute de martori. Un turist german, Klaus Müller, are o fotografie cu familia la ora 12 și 7 minute, ultima dovadă a existenței lor. Un cuplu californian, Jason și Linda Porter, afirmă că la prânz au văzut un minivan argintiu condus de un bărbat necunoscut, mai tânăr, cu păr negru și o șapcă, îndreptându-se nu spre ieșirea din parc, ci spre drumurile izolate. Acel detaliu schimbă totul. Nu era un accident, era o răpire. Dar de ce? Familia Wilson nu avea dușmani, nu erau bogați, nu exista nicio cerere de răscumpărare. Detectiva Rosa Martinez, din Flagstaff, găsește un indiciu uitat. Cu 3 săptămâni înainte de dispariție, Sarah raportase un bărbat suspect care dorise să le fotografieze copiii pentru un proiect artistic. Îl descrisese ca având părul lung, întunecat, o geacă de blugi și un privit sticlos. Straniu. Poliția făcuse un portret robot, dar fără rezultat. În lunile ce urmează, cazul Wilson devine obsesie. Ziarele scriu zilnic, biserica ține rugăciuni, vecinii lipesc afișe cu chipurile lor. Dar timpul trece. Vara devine toamnă, apoi iarnă. Fiecare speranță se ofilește. Iar undeva, în deșertul arzător al Arizonei, adevărul așteaptă sub apă, tăcut. Primăvara din 2005 se transformase în vară, iar cazul Wilson rămânea un ecou dureros în mințile locuitorilor din Flagstaff. În primele săptămâni,
Echipe de voluntari cutreierau pădurile și văile. Dronelor li se epuizau datoriile căutând conturul unui minivan argintiu, iar șeriful rodea repeta reporterilor aceleași fraze. Investigația continuă. Avem piste. Dar nu exista nicio pistă. Margaret Jenkins, mama lui Saraf, îi suna zilnic fiica. Telefonul era mereu închis. La început sperase. Poate nu e semnal, poate s-au rătăcit. Dar nopțile lungi aduceau altceva. Tăcerea care apasă, tăcerea celor care nu se mai întorc. FBI-ul, prin agentul Robert Cane, reanaliza fiecare detaliu. Pozele turistului german arătau familia vie la prânz. După acea oră, nimic. Ultima dovadă, un zâmbet înghețat în lumina deșertului. Rangerii verificaseră toate drumurile din jurul Mata Point. Unii localnici povesteau că, în ziua aceea, văzuseră un picup roșu parcat pe o rută secundară, lângă un lac artificial secat parțial. Dar Arizona e plină de astfel de vehicule și nimeni nu putea spune numărul plăcuței. Timpul trecea, iar mass media își pierduse interesul. Mihail și Sara deveniseră doar o pereche de fețe printre sutele de dispăruți din sud-vestul Statelor Unite. Doar Margaret nu renunța. Îi transforma durerea într-o luptă. În fiecare duminică, la biserică, cerea rugăciuni pentru cei pierduți în lumina deșertului. În 2007, detectiva Rosa Martinez se pensiona. Cazul fu preluat de un tânăr investigator, Brandon Clark, abia trecut de 30 de ani. Seara, în biroul său plin de dosare prăfuite, răsfoi afișe, hărți și declarații. Se întreba cum poate o familie întreagă, o mașină, un trecut, să dispară complet. Într-o noapte, în timp ce citea mărturia lui Sara despre străinul cu camera, simți pentru prima dată că nu e vorba de o simplă coincidență. Clark avea o intuiție rece. Cineva urmărea familia Wilson de mai mult timp. Anii treceau. Casa familiei de pe Chester Avenue fu confiscată de bancă, iar noi proprietari evitau să vorbească despre ea. Vecinii învățaseră să tacă. Doar Margaret continua să organizeze grupul de sprijin pentru rudele dispăruților. Apoi, în vara anului 2016, o secetă teribilă lovea Arizona. Lacurile se uscau, râurile se subțiau până la firicel. Casele Creclache, un lac de acumulare construit în anii 80, scăzuse la jumătate. Noroiul uscat se crăpa sub soarele alb și ceea ce fusese adânc ascuns începea să iasă la lumină. Pe 7 august, un mecanic pe nume Kevin Turner își lua undița și mergea la malul lacului, doar din curiozitate. Printre rădăcini și pietre, ceva metalic îi atrase atenția. Era o formă ciudată, acoperită de mâlă, abia vizibilă, colțul unui obiect lucios. Când se apropie, inima îi se opri. Era un automobil. Chemă imediat șeriful din Yavapai. Când scafandrii coborără, se opriră brusc. În interiorul mașinii erau oameni. 4. Când Chryslerul argintiu fu scos la suprafață, toți recunoscură plăcuța. Arizona, înregistrată pe numele Mihail Wilson. După 11 ani, misterul familiei Wilson se întorsese la lumină. Interiorul mașinii era un muzeu al grozei. Toți membrii erau ancorați în scaune cu centurile, dar peste ele fusese înfășurat un cablu de oțel de 6 mm, fixat cu carabiniere industriale. Niciunul nu ar fi putut scăpa. Doctorița legista Elizabeth Ken examina la fața locului corpurile. Țesuturile erau surprinzător de bine conservate. Mihail avea unghiile rupte, iar bordul purta urme de zgârieturi. Sara își rupsese unghiile încercând să smulgă centura. Pe scaunul din spate, noi ținea ursulețul Marambles, iar Emma avea strâns în mână o fotografie de Crăciun, veche de un an. Ken calcula timpul, între 8 și 12 minute de agonie. 8 minute în care viața se scurgea, lent, sub apă. Detectivul Clark privea scena și simțea cum în el se rupe ceva. Nu mai era o dispariție. Era un masacru. Și undeva, acolo, criminalul era încă liber. Când trupurile familiei Wilson au fost aduse la morga din Prescott, tăcerea din sala rece devenise grea ca un plumb. Detectivul Brandon Clark stătea alături de Margaret Jenkins, mama lui Sarah. Femeia, acum cu părul complet alb, atinsese sticla sicriului și murmurase doar atât. Acum i-am din nou. Nu vii, dar știu unde ești. Pentru poliție, cazul se schimbase radical.
Nu mai era o dispariție, ci un quadruplu omor, și detaliile indicau o execuție planificată minuțios. Analizele doctorului Zeichen au arătat ceva neașteptat. În stomacul victimelor se găseau urme de lorazepam, un sedativ. Doza era suficientă pentru a slăbi mușchii, dar nu pentru a provoca inconștiență. Criminalul voia ca ei să vadă, să simtă, să înțeleagă. Clark petrecea nopțile pe Hertz, studiind drumurile dintre Grand Canyon și lacul Castle Craig. Drumul era lung, dar existau rute secundare, drumuri de pământ puțin umblate. Locuri unde un minivan ar fi putut trece neobservat. Cum îi adusese acolo? Îi forțase sau îi drogase înainte? Pe malul lacului, tehnicieni au găsit urme de cauciuc uilate, tipice pentru camioane Ohrad, și urme de bocanci, mărimea 43, talpă de Timberland. Criminalul fusese acolo ore întregi. Își pregătise scena, filmase, poate chiar privise cum apa înghite tot. Apoi, o revelație neașteptată. Într-un tufiș la 50 de metri de mal, echipa de cercetare găsi o cameră video veche, o Sony Handycam acoperită de noroi. Carcasa era ruginită, dar înăuntru, o casetă mini-DV încă rezista. Clark ordonă ca dispozitivul să fie trimis la laboratorul FBI din Quantico. Timp de săptămâni, experții au lucrat la restaurarea datelor. Într-o seară, apelul venit din Virginia îi schimbă viața. Detective Clark, avem imagine. Filmarea începea cu un peisaj al lacului, apoi, încet, camera se întoarce. În cadru apare un minivan argintiu, mergând încet spre apă. Înăuntru se văd 4 siluete. Apa începe să urce. Timp de 12 minute, obiectivul rămâne fix. Nu e montaj, nu e artă, e moarte reală. Se aud zgomote stompate, strigăte, lovituri în geam. Și o voce de bărbat, calmă, aproape monotonă, rostind ceva inaudibil. Un expert audio reușește să recupereze câteva cuvinte. Respirația e tot ce aveți și acum, liniște. În acea clipă, Clark știe, nu e o crimă impulsivă. E un ritual, un spectacol regizat. FBI-ul întocmește un profil psihologic. Doctorița Rebecca Holm, specialist în profilarea criminalilor seriani, descrie autorul, un bărbat între 30 și 45 de ani, singuratic, inteligent, cu o obsesie pentru control, moarte și imagine. Probabil cu un trecut legat de apă, pierdere, traume infantile. Cineva care consideră suferința altora o formă de artă autentică. Când Clark citește raportul, înțelege ceva. Omul acesta nu a ucis o singură dată. El a repetat. Laboratorul compară cazuri similare din toată țara. 15 dosare se potriveau parțial, oameni dispăruți, mașini găsite în lacuri, urme de sedative. Un caz din Nevada, 2002, semănă izbitor, un bărbat găsit în mașina sa, legat în centură, în lac Med. Și acolo, totul fusese filmat, dar caseta dispăruse. Clark își dă seama, are de face cu un colecționar al morții. Un regizor. Seara, privind la pozele familiei Wilson, simte cum fiecare zâmbet e o acuarelă spartă. În jurnalul său de investigație scrie, nu ucide pentru ură, ucide pentru spectacol. Și lumea e sala lui de cinema. În acea noapte, detectivul jură că nu va închide cazul până nu va vedea acel monstru în lanțuri. Octombrie 2016. Aerul din Arizona era uscat ca hârtia, iar în biroul lui Brandon Clark, lumina palidă a neonului se reflecta pe hărțile îngălbenite. Cazul Wilson, după 11 ani de tăcere, se transformase acum într-un vârtej care atrăgea tot mai multe umbre. Laboratorul FBI reuși să se extragă un detaliu crucial din filmarea de pe caseta Handycam. Pe marginea cadrului, o umbră se mișcă și, pentru o secundă, chipul celui care filma fusese surprins într-o reflexie. Doar o fracțiune de imagine, dar destulă pentru un portret robot. Un bărbat tânăr, părcastan închis, nas drept, privire goală. Apoi, analiza digitală a dus la o descoperire mai tulburătoare. Caseta fusese copiată. Versiunea ale aceluiași videoclip apăruseră în adâncurile întunecate ale internetului, în forumuri obscure, ascunse în dark web, unde identitățile se dizolvă în anonimat. Cineva, sub pseudonimul Waterghost, încărca filmuri cu oameni murind în mașini scufundate. FBI-ul lansa o vânătoare digitală.
Timp de 6 săptămâni, experți în securitate cibernetică urmăreau urmele lui Waterghost prin VPN-uri, servere din estul Europei, Asia și Canada. O greșeală măruntă, o conexiune activată fără criptare completă, duse la o adresă IP reală, Sedona, Arizona. Lista de suspecți era redusă, bărbați între 30 și 45 de ani, proprietari de pick-up-uri roșii, locuind singur. Printre ei, un nume i-a tras atenția lui Clark, Douglas Werner Mills, 37 de ani, fotograf independent. Deținea un Ford de 150 roșu, an 2004, cu cauciucul BF Goodrich Allerain. Fix același model de urme descoperite la lacul Castle Creek. Clark începu supravegherea. 3 mașini marcate monitorizau casa mică a lui Mills, aflată la marginea Sedonei. Omul ducea o viață aproape mecanică. Ieșea dimineața la alergat, lua micul dejun la o cafenea, pleca cu pick-up-ul ore în 3 și se întorcea la apus. Când nu filma peisaje, filma oameni, mai ales familii cu copii. De fiecare dată, camera sa rămânea îndreptată prea mult, prea fix, asupra fețelor speriate ale copiilor. Pentru procurorul districtual, Jennifer Stone, probele nu erau suficiente pentru un mandat de percheziție. E doar un fotograf, nu un criminal, spusese ea rece. Dar Clark simțea că timpul curge împotriva lor. Și într-o noapte, la ora 2 dimineața, instinctul lui s-a dovedit adevărat. Ofițerul Maria Gonzalez, aflat în mașina de supraveghere, observă cum Mills iese grăbit din casă, încărcând cutii grele în pick-up. Sună imediat la Clark. 3 mașini de poliție îl urmăresc, farurile stinse. Mills conduce spre nord, părăsește drumul asfaltat și intră pe o rută de pământ care duce spre o carieră abandonată. Când oprește și începe să descarce cutiile, luminile poliției se aprind. Încercă să fugă, dar e prins. În cutii, zeci de casete video, hard disk-uri, caiete pline cu scris ordonat și fotografii. Toate numerotate, datate. Pe baza acestora, procurorul obține în sfârșit mandatul. Ceea ce poliția descoperă în casa din Cotonul Drive depășește orice imaginație. Pereți plini cu hărți ale deșerturilor din Arizona și Nevada, cu bolduri colorate marcând locul unde a filmat. Pe rafturi, sute de casete etichetate. Family 03, Nevada, 2002, Cowper 05, Utah, 2008, Wilson 11, Arizona, 2005. În subsol, un mic studio de montaj, cu lumini profesionale, ecrane și echipamente audio. Pe hard discuri, filmări cu alte victime. În total, cel puțin 8 cazuri identificate, unele niciodată raportate. Fiecare video urmează același ritual. Mașina care intră încet în apă, plămânii care se zbat, vocea calmă a lui Mills spunând respiră, până când nu mai e nimic. Jurnalele lui erau cele mai tulburătoare. În ele își numea victimele subiecți. Scria, în ultimele clipe, oamenii scapă de măști. Acolo, în tăcerea apei, viața se arată în forma ei pură. Eu doar o documentez. Când procurorul Stone a citit aceste rânduri, a izbucnit în lacrimi. Era pentru prima dată în cariera ei când se simțea învinsă nu de un criminal, ci de un abis al minții umane. În aceeași seară, Brandon Clark privea filmul complet al familiei Wilson, proiectat pe un monitor. La final, când ecranul deveni negru, el spuse doar, acum îi aud și eu. Procesul împotriva lui Douglas Werner Mills a început în martie 2017, în tribunalul districtual din Prescott. Sălile erau arhipline. Jurnaliști, psihologi, rude ale dispăruților, toți veniseră să vadă chipul omului care filmase moartea altora cu o liniște aproape divină. Când a fost adus în sală, Mills părea calm. Părul lui era pieptănat, mâinile legate, privirea fixă. Niciun gest, nicio tresărire. Când judecătorul Campbell l-a întrebat dacă se declară vinovat, el a zâmbit vag și a spus, nu am omorât, am arătat adevărul. Toți au amuțit. Procurorul Jennifer Stone a prezentat probele. Peste 100 de casete, 8 crime confirmate, ADN-ul victimelor, scrisul de mână al lui Mills, mărturii ale experților FBI. Fiecare filmare era o oglindă a iadului. Publicul plângea în tăcere. Când a fost redată înregistrarea familiei Wilson, Margaret Jenkins s-a ridicat în picioare.
Avea 73 de ani, tremura, dar nu a întors privirea. Când imaginea s-a estompat și s-a auzit vocea lui Mills spunând, respirați până dispare lumina, Margaret a făcut semnul crucii și a șoptit, Dumnezeu să te judece. Doctorița Rebecca Holm, psihologul FBI, a declarat în fața instanței că Mills suferea de o tulburare de personalitate antisocială severă, combinată cu trăsături sadice. El nu simte empatie, dar simte fascinație pentru limite. Moartea, pentru el, nu este un sfârșit, ci o revelație artistică. În jurnalele sale, Mills scria, sunt doar un os care observă, o cameră prin care Dumnezeu privește oamenii murind. În timpul interogatoriului, Clark l-a întrebat, de ce familia Wilson? De ce ei? Pentru că erau perfecți, răspunse Mills cu voce joasă. Zâmbetul lor era curat. Am vrut să-l văd cum se destramă. Acea propoziție a înghețat aerul din sală. Jurații au deliberat mai puțin de 3 ore. Verdictul: vinovat pentru 12 crime comise în 4 state. Sentința: 12 pedepse pe viață fără posibilitate de eliberare. Când judecătorul a rostit verdictul, Mills a zâmbit pentru prima dată. Un zâmbet gol, fără ducurie, ca o umbră. Margaret Jenkins s-a apropiat de bancă și a spus cu voce limpede, te iert, nu pentru tine, pentru mine, ca să pot trăi. Cuvintele ei au fost ultimele care au răsunat înainte ca sala să fie golită. După proces, casa familiei Wilson de pe Chester Avenue a fost cumpărată de o familie tânără. În grădină, ei au ridicat o placă simplă. Când memoria lui Mihail, Sarah, Emma și Noah Wilson, ca lumina să rămână acolo unde a fost stinsă. În fiecare an, pe 19 aprilie, comunitatea din Flagstaff se adună la biserica presbiteriană. Margaret, cu pași grei, aprinde 4 lumânări. În timp ce flăcările pâlpâie, ea spune, adevărul, oricât de adânc ar fi îngropat, iese mereu la suprafață. Lacul Castle Creek s-a umplut din nou. Oamenii din zonă îl ocolesc. Spun că în nopțile liniștite se aude clipocitul apei și un sunet slab de metal, ca o centură care se strânge. Brandon Clark, acum decorat pentru curaj și perseverență, refuză să vorbească despre caz. Într-un interviu rar, a spus doar atât. Răul nu poartă întotdeauna o mască. Uneori are fața unui om obișnuit, care zâmbește pe stradă. Am învățat să-l recunosc prea târziu. Iar undeva, în celula sa din penitenciarul Florence, Douglas Mills privește tavanul alb și zâmbește încă. În mintea lui, filmul continuă.